Ieri am avut o zi plină cu praf, dacă pot să zic așa. Și asta mi-a adus aminte de faptul că dumneavoastră în comentarii ați ridicat această problemă de mai multe ori. Știu ce înseamnă praful pentru că am copilărit în Bărăgan și aveam praful până la gleznă pe uliță. Dar e adevărat că acum la noi în Fierbinți praful ne intră pe fereastră, praful ne intră în mașină, praful intră în plămânii copiilor, deci este o problemă. Pe de altă parte, este exemplu perfect să încerc să explic că rezolvarea unei probleme a comunității la nivelul orașului nu se face simplu. Nu ar trebui să se facă simplu. Ca să scoți praful din Fierbinți, ca să scoți praful în afara orașului, sunt 3 lucruri pe care ar trebui să le facem. În primul rând, firește, să continuăm asfaltarea străzilor. Aici însă intervine problema cui aparțin străzile, pentru că sunt drumuri județene și sunt drumuri comunale. Drumurile comunale aparțin de primărie, drumurile județene aparțin de Consiliul Județean. Asta înseamnă alocare bugetară diferită, înseamnă regim de proprietate diferit și așa mai departe. Firește, trebuie rezolvată, trebuie să continuăm cu asfaltările. Al doilea lucru pe care trebuie să-l facem este să scoatem traficul greu din oraș, pentru că traficul ridică praful, îl ridică în atmosferă. Și aveam la un moment dat de gând să-i propun domnului Pârvu ideea unei șosele de centură, dar sincer mi s-a părut ca fiind prematură, raportat la câți bani sunt în momentul ăsta disponibili. Însă am avut surpriza să găsesc această propunere în strategia de dezvoltare a județului Ialomița 2009-2020. Este prins acolo, deci la nivelul Consiliului Județean, sigur, cu mențiunea ca sursă de finanțare bugetul local, deci practic tot pe primărie picăm. Bun, pentru chestia asta am fost pe strada Stilozului și am încercat, am mers pe drumul acela de pietriș, apoi de pământ, dorind să văd unde se termină și se termină în pădurea de la Dridu. Acolo ar merge o șosea de centură, care să permită scoaterea traficului greu și care să permită alte două lucruri. În primul rând că ar veni în sprijinul celor care cultivă acolo legume, vinete și altele, și în alt rând ar permite expansiunea imobiliară a Fierbințiului în acel perimetru din spatele Silozului. De altfel, dacă vă uitați pe planul de urbanism general, scrie foarte clar acolo că datorită amplasamentului orașului, acea direcție, acea zonă este singura către care se poate dezvolta orașul pe viitor. Deci toate argumentele converg în direcția asta. Al treilea lucru care trebuie făcut ca să atenuăm problema prafului sunt perdelele forestiere, atât în oraș cât și în jurul orașului. Nu e o soluție nouă, se practică de foarte mult timp și este aplicată în toate orașele care doresc să rezolve problema calității aerului, că în esență despre asta e vorba. Bun, cele 3 măsuri propuse, din punctul meu de vedere, denotă un singur lucru, că o problemă simplă, cum e cea a prafului, nu poate avea o rezolvare simplă, pentru că nu e durabilă. Oricine vă promite rezolvări simple, nu vă spune adevărul din start. Așa cum cele 3 măsuri pe care le propunem arată, o abordare trebuie să fie cuprinzătoare. O abordare trebuie să ia în calcul rezolvarea problemei pe termen lung. Asta am vrut să vă spun astăzi, să vă dau acest exemplu cu praful și să încerc să explic că pe viitor va fi nevoie să punem în aplicare abordări serioase, abordări complexe, abordări care să includă avantaje și beneficii de tipul 2 în 1, 3 în 1 și așa mai departe. Și care să fie durabile, pentru că nu investim astăzi un ban ca peste 2-3 ani să nu însemne nimic investiția noastră. Mulțumesc frumos!